Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, amin. Pe ceea ce a născut viața în pântece o ai purtat, pe curata Maica lui Dumnezeu, de Dumnezeu gânditoare, Sfânta Ana. Pentru aceasta, acum la primire cerească, unde este locașul celor ce se veselesc într-un slavă, bucurându-te acum, te-ai mutat. Cere pentru cei ce te cinstesc pe tine cu dragoste, iertare de greșeli, pururea fericită. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Iertare de greșeli și izbăvire de rele și îndreptarea vieții cere pentru mine acum, cel ce laudă astăzi a ta de luminată purtătoare pomenire și dumnezească strălucire, Sfântă Ana prea lăudată. Sfântă binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ai născut cu dumnezească cuviință pe cea care a născut viața. Pentru aceasta, la viața cea pururea vie te-ai mutat desfătându-te în bucuria cea de negrăit și în lumina cea neînserată, Sfânta Ana de Dumnezeu chemată. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, darul cel dumnezeesc, Sfânta Ana s-a mutat la bucurie, adică la Hristos, pe care l-a născut fără de sămânță fica ei cea curată și cu multă îndrăzneală stă înaintea Domnului, rugându-se să ne mântuiască pe noi toți, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De tine ne-a strălucit nouă soarele dreptății și a luminat tot pământul cu conștiința și cunoștința de Dumnezeu și a stricat negura necredinței curată, cu totul fără de prihană și prea fericită. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Zămislit ai și ai născut pe ceea ce a zămislit și a născut mai presus de cuvânt pe Hristos, cel ce ține împreună toate, pentru aceasta adormirea ta, Sfântă Ana, o cinstim. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu laude se săvârșește slăvita pomenirea ta, că ai născut nouă pe curata Maica lui Dumnezeu, cea mai înaltă decât laudele, Sfântă Ana de Dumnezeu chemată. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Ca soarele cu luna împreunându-se cu Sfânta Ana, Sfântul Ioachim Măritul a născut raza Fecioriei, prin care a strălucit raza Dumnezeirii, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe tine tare folositoare, Maica lui Dumnezeu, te-am câștigat și nădejdiile spre tine punându-le ne mântuim și la tine scăpăm, ne îngrădim. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Gândind la cele ce scria în lege, le-ai săvârșit și Maica dătătorului de lege, Maica ai fost. Pentru aceasta, acum toată făptura este datoare, a săvârșit cu bucurie pomenirea ta. Sfântă, prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fericit este cu adevărat pântecele tău, cel ce a purtat pe ceea ce a purtat în pântece lumina lumii și sânul tău că a hrănit pe ceea ce a hrănit cu lapte pe Hristos, hrănitorul nostru, Sfântă Ana. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Viețuind fără prihană, ai născut pe Fecioară de Dumnezeu născătoare, ceea ce ai născut fără prihană pe cuvântul Tatălui și la dânsul cu slavă-i tăi, deosebit îndumnezeită fiind cu cinstitele lui împărtășiri. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pântecele Fecioarei ca un stog în arie cu adevărat s-a arătat, spic ne-a arat, având cu care se hrănește toată făptura grăind, atât puternice Hristoase, slavă puterii tale. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu adevărat cer ai născut pe pământ, pe ceea ce a născut pe Făcătorul Cerului, care te-a mutat astăzi la cele cerești, cu slavă, Sfântă Ana slăvită. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu cetele cele fără de trup împreună dănțuiește, cu minte fără materie, bucurându-te plină fiind de strălucirea dătătorului de bogăție și pomenește-ne pe noi, cei ce te lăudăm pe tine cu credință, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ceea ce ai răsărit, lămurit din rădăcina lui Leise și odrăslit, slăvită, toiagul cel bine înflorit pe prea curata, din care a odrăslit floarea cea nevestejită, Iisus, izbăvitorul nostru, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. La tine singur acoperământ cel tare al credincioșilor scap și spre tine îmi pun nădejdea mântuirii mele, prea sfântă stăpână de Dumnezeu născătoare, nu mă trece cu vederea. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Strămoșii Domnului Iisus Hristos, Sfinții Părinții Ioachim și Ana, cei împodobiți cu dreptatea, cu cântări după vrednicie, să fie lăudați astăzi. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Toate laudele Sfântă Ana le-a covârșit, că a născut pe ceea ce este mai presus decât toată lauda. Pentru aceasta, înceata Sfinților se sălăsluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh!
Pomenirea ta de lumină purtătoare este și plină de strălucirea care trimite în lume raze de mântuire, înțeleaptă Ana, plină fiind de toate darurile, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Din Sfânta Ana te-ai născut împărăteasa lumii, ceea ce ai născut pe împăratul tuturor și fecioara ai rămas după naștere, mai înaltă fiind decât heruvimii, ceea ce ești cu totul fără prihană. Pomenirea strămoșilor lui Hristos să o prăznuim, cerând cu credința ajutorul lor ca să se izbăvească de tot necazul, toți cei ce cântă Dumnezeul nostru fii cu noi, cel ce ai prea slăvit pe aceștia precum ai binevoit. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca una care ai născut pe Maica Vieții, cele adevărate, Sfânta Ana, la viața cea adevărată te-ai mutat și la lumină grăind prea lăudate, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca una care ai fost Maica a Maicii Mântuitorului, Sfânta Ana, cu fapte bune, împodobită fiind de pe pământ la cer ai mers, lăudând și grăind, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. La viața cea fără de sfârșit, la lărgimea cea prea desfătată a dulceții raiului, la lumina cea neînserată ai mers, de Dumnezeu purtătoare, grăind Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împodobită fiind cu frumusețile bunătăților, ai născut pe cuvântul cel mai frumos decât fiii pământești, ceea ce ești cu totul fără prihană, pe cel ce a împodobit cu cuvioase frumusețe pe cei ce cu cântări te laudă pe tine. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ceea ce mai înainte era stearpă a ajuns Maica singurei născătoare de Dumnezeu, iar acum strămoașa lui Hristos, precum ca de haina stârpiciunii, așa de umorâre dezbrăcându-se în latura celor vii cântă, pe Dumnezeu lăudați lucrurile și prea înălțați într-un toți vecii. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Hristos, deschizându-ți ție ușile cele de sus, cu bucurie te-a primit, căci ai născut ușa prin care însuși a trecut și încuiată o a lăsat după ieșire de Dumnezeu înțelepțită, după vrednicie minunată Ana. Pentru aceasta te cinstim într-un toți vecii. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Ceea ce cu sfințenie viața ți-ai sfârșit, Maica, ai fost Sfintei pururea Fecioare, care a născut pe cuvântul cel prea sfânt, cel ce ne-a dat nouă sfințire și mântuire, de Dumnezeu înțelepțită după vrednicie minunată Ana. Pentru aceasta pe tine te cinstim într-un toți vecii, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe mine, cel cuprins de multe nevoi, și sunt în primejdii din pricina viforului păcatului, îndreptează-mă acum cu suflările Duhului la limanul cel fără valuri de Dumnezeu născătoare stăpână. Tu ești limanul creștinilor, pentru aceasta te lăudăm într-un toți vecii. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Eva, cu adevărat, cu neputința neascultării, blestema a așezat, iar tu blestemele stârpiciunii le-ai deslegat, născând pe Maica lui Dumnezeu, cea curată, care a născut binecuvântarea, cu care împreună dănțuiește după vrednicie minunată Ana. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Din pământul pântecelui tău, cu adevărat, s-a născut pământul cel sfânt, care a răsărit fără sămânță spicul cel nelucrat pe hrănitorul lumii și Domnul care înțelepțește, te-a mutat pe tine la hrana cea neîmpuținată, Sfântă Ana. Sfântă prea binecuvântată Ana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Viața cea fără întristare și fără stricăciune te-a primit pe tine după sfârșit prea mărită și acum ești părtașă pomului vieții, bucurându-te împreună cu adunările dreptilor și cu dumnezeieștile oști ale celor fără de trup. Pentru aceasta pe tine toți te fericim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pomenirea ta mai luminoasă decât soarele ne-a răsărit nouă astăzi cu raza bogatelor daruri luminându-ne, prea cinstită și negura patimilor risipind. Deci, pe noi cei ce o să săvârșim, păzește-ne. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Fecioară Maria, Doamna tuturor, pe mine cel robit de toate greșelile, Tu mă miluiește că Tu ai născut pe Mântuitorul tuturor, cel ce ne-a mântuit pe noi de robia păcatelor cu dumnezească voință. Maicii Stăpânului și Făcătorului, Maica ai fost Sfânta Ana, prea slăvită, poruncile Lui neîncetat păzindu-le, pentru aceasta, murind la viața cea fără de moarte și la lumina cea neînserată, te-ai mutat cu adevărat. Pentru aceasta, Sfântă și de lumină purtătoare, pomenirea ta săvârșind cu Duhul, ne luminăm totdeauna și cu un glas grăim către tine, roagă-te lui Hristos Dumnezeu,
să dăruiască iertare de greșeli celor ce prăznuiesc cu dragoste sfântă pomenirea Ta. În numele Tatălui și a Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.